Salut și bine v-am găsit pe canalul FVblog. În videoclipul de față o să vă arăt cum verific eu căderea de tensiune pe un cablu USB și cum calculez rezistența internă a acestui cablu. Dar mare atenție că doar pe partea de încărcare, deci acele conductoare de pe alimentare, de pe încărcare, nu și cele de date. Avem de față 3 cabluri, de fapt 2 dintre ele le-ați văzut într-un mailbox anterior, acesta violet și cel alb. Cel violet este siliconic, cel alb din PVC. Mai avem unul mai vechi, nu l-am verificat niciodată. Practic nu am verificat rezistența internă și căderea de tensiune, nu m-a interesat, nu știu de ce. Așa că aș vrea să vedem acum. Pentru acest test vom folosi un USB meter pe acesta, un consumator variabil și un încărcător logic. Păi să începem. Pentru început să alimentăm încărcătorul. Pentru a testa vom adăuga acest USB meter. Prima dată la intrarea acestui cablu USB, în cazul nostru avem pe intrare USB-A, iar apoi vom adăuga la ieșirea cablului USB, în cazul nostru pe ieșire un USB-C. Să introducem USB meterul. Vom desface și acest cablu. Introducem intrarea USB-A. Iar apoi acest electronic loader. Ca și curent vom alege aproximativ 2 A. Să reglăm către 2 A. Încărcătorul duce pe undeva pe la 3 A. Lăsăm pe undeva pe aici, aproximativ 2 A. Pe o foaie, cea de față, vom nota tensiunea și curentul de intrare. Avem 5,08, iar curentul de 2 A. Iar acum să introducem USB meterul la ieșirea cablului. Introducem cablul direct în încărcător. Scoatem acest electronic loader, deoarece îl vom introduce după USB meter. Ieșirea cablului USB, de fapt USB-C, îl vom introduce în USB meter. Sper să vedeți bine. Da, e în regulă. Este setat tot pe 2 A acel electronic loader. Pornim. Wow, o cădere de tensiune destul de măricică. Haideți să o notăm. 4,64 tensiunea după cablul USB. Curentul este același. Așa că haideți să vedem prima dată căderea de tensiune pe cablu. O să notez cu U-drop, nu mi-a venit mie alt cuvânt în minte. Este egal cu tensiunea de pe intrare, este de 5,08, minus tensiunea de pe ieșire, minus 4,64. Deci U-drop este egal cu 0,44 de volți. Asta e căderea de tensiune pe cablu. Iar acum să aflăm și rezistența internă a acestui cablu. Aici vom folosi legea lui Ohm. R egal cu UPI. Dacă doriți să vedeți un video, un episod pe care l-am creat în legătură cu legea lui Ohm, o să atașez un link în descriere. Am făcut acolo câteva experimente. De fapt, da, 1-2 experimente cred eu interesant. Dacă vă place, dacă nu, nicio problemă. Deci, rezistența pe cablu este egal cu tensiunea de cădere pe cablu de 0,44 împărțit la 2 A. Așa că R egal cu 0,22 de ohmi. Am uitat să pun eu o problemă. Deci cablul USB alb are o cădere de tensiune 0,44 volts, iar rezistența conductoarelor pe alimentare de 0,22 de ohmi. Haideți să verificăm și cablul violet. Cum v-am obișnuit, introducem USB meterul la început, conectorul USB-A, iar acum vom atașa electronic loaderul, consumatorul variabil, este setat tot pe 2 A și i-am dat drumul. Avem pe intrare aceeași tensiune de 5,08 volți, 5,08, același curent de 2 A. Să mutăm USB meterul. Introducem conectorul USB-A în încărcător. Scoatem electronic loaderul să-l mutăm după USB meter. Da, sper că se vede bine. Pornim electronic loaderul.
și avem o tensiune după cablul USB de 4,8 volți. Se pare că e mai mare față de cablul alb anterior, 4,8, același curent de 2 amperi. Căderea de tensiune, U-drop, este egală cu tensiunea de pe intrare de 5,08 minus tensiunea de pe ieșire, 4,8. Deci U-drop este egal cu 0,28. Ca de obicei, pentru a măsura rezistența internă a celor conductoare de pe încărcare, vom folosi legea lui Ohm, R egal cu B. Și rezistența celor conductoare de pe încărcare este egală cu căderea de tensiune pe ele de 0,28 împărțit la curentul ce trece prin ele. Deci R egal cu 0,14 ohmi. Aceasta este rezistența acelor conductoare. Deci am aflat căderea de tensiune pe ele și rezistența internă a lor. Haideți să trecem și la măsurarea acestui cablu. Ca să fiu sincer, nu știu la acesta. La celele știam dinainte, dar acesta chiar nu știu. E un cablu USB din PVC. Să introducem USB meterul în încărcător. Conectorul USB-A în USB meter. Iar apoi capătul USB-C în consumatorul variabil. Acest cablu USB din PVC e mai puțin maleabil, de asta prefer pe cele din silicon. Am pornit electronic loaderul, bineînțeles că aceeași tensiune de 5,08, 2 amperi, nici nu ar fi avut sens să mai măsor încă o dată, că aici se știa deja, că am măsurat-o înainte la celelalte cabluri. Să introducem după acest cablu, că aici sunt curios. Iar acum momentul adevărului și 4,7273. Pe intrare am notat dinainte tensiunea de pe ieșire de 4,72, același curent de 2 amperi. Să oprim electronic loaderul. U-drop este egal cu 5,08 minus 4,72, deci U-drop este egal cu 0,36. La fel ca anterior, rezistența acestui cablu este egal cu 0,36 împărțit la 2 și R este egal cu 0,18 ohmi. E o aproximație. Să tragem și concluziile. Se pare că cel mai bun de aici este acesta siliconic violet, deoarece căderea de tensiune pe el este cea mai mică, de 0,28 de volți, iar rezistența de 0,14 ohmi. Cel mai prost de aici se pare că este cel alb. Interesant că pe ăsta scrie, de unde l-am cumpărat de pe AliExpress, maxim 6 amperi și totuși rezistența internă a acestuia este mai mică. Semn că cel de față se apropie de adevăr. Acesta minte grav vânzătorul. Aici este între, nici prea rău, dar nici prea bun. Da, e o aproximație acest calcul. O observație, eu am măsurat de mai multe ori, mi se pare că de vreo 3 ori fiecare. Am mișcat cablurile pentru a fi sigur că datele sunt cât de cât corecte. Și a variat foarte puțin, să spunem 4,70, 4,73, 74. Deci n-a variat mult. Valorile de aici sunt reale. Oricum nu contează USB meterul foarte mult. Asta pentru că atâta timp cât măsori cu același aparat de măsură și pe intrare și pe ieșire, nu e absolut nicio problemă. Asta înseamnă că dacă el măsoară pe plus pe intrare, va măsura pe plus și pe ieșire. Deci în regulă. Și dacă ar măsura exact pe intrare și pe ieșire, același rezultat vă va da. Aceeași diferență de tensiune. Dar mare atenție să fie cu același USB meter. Același aparat de măsură. Deci, cam mai să termin acest clip. Voi ce spuneți? Merită acest test? Sincer, eu cred că da, pentru că așa nu mai ai nevoie să tai acel cablu, să-l distrugi, astfel încât să vezi acel conductor, să vezi grosimea lui, pentru a-ți da seama la ce curent maxim rezistă. Cam mai să termin acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!